Noroc! Bogdan! Bogdan! Și tati, unde pornești tu? Hai pornește, hai vin la mine încoace. Hai vin încoace, hai vin, du-la pe mica încolo, hai. Așa, ne pornim, ne ducem. Și tati, și tati. Hai tati, hai pornește, hai vin încoace la noi. Pui! Așa. Hai muzicul. Hai! Hai! Așa, hai. Hai moșneagule. Și mă chinuiți pe mine, te faci mine experimente voi. Ei, dar râde până amuia. Auzi? Tatico e aici, da. Dar i-am dat fluierul și ala. Dă așa cum trebuiește. Nu dă el. Perioada, tati, am cântă la muzon. Hai cântă, tati, muzică. Hai cântă-mi florați, tati. Hai cântă acolo ceva. Hai cântă, tati, hai cântă. Hai, cine e Nicu și lasă vorbim. Bravo, tati, bravo. Da, молодец, muzică. Hai, trup, trup, trup. În spate. Unde pornește? Tati, unde pornește, ui? Unde pornește, ui? Hai zâmbică, ui, moșneagă, unde dinții, moșneagule? Unde dințiorii cei tăi? Tati, unde dințiorii tăi? Ori te vezi, ori suni. Unde-i un colțon? Unde-i colțonul? Alintusca! Cine-ai pus baia? Hai de pe acasă, tati cu închide, hai.
Tati, de noroc. Deci eu nu pot nici dau salut încă, eu nu pot așa încă. Uite la tata acolo. Uite la tata acolo. Tata! Ia, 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 ia. Fă-i semn. Tati, ceau. Пока. Пока, frumos, tati. Ceau, ceau.